Suflă vântul, iarba pică, dorul mândrei rău mă strică. Suflă vântul, iarba crește, dorul mândrei mă topește. Ăsta mi-e norocul, norocul. Frunză verde șonuia, cum să n-am inimă rea. Eu iubesc altul meu ea, lume foc în tine dea. Ăsta mi-e norocul, norocul. Floricică, floare albastră, toată lumea-i cu nevastă, toată lumea-i cu soție, numai eu ca cu cum vie, ăsta mi-e norocul, norocul. Foaie verde, foi de mac, care-mi place, eu nu-i plac. Foaie verde, răzăchie, cui plac eu, nu-mi place mie. Ăsta mi-e norocul, norocul. Ce faci, bă? Vreau să trec și eu. Hai, treci, treci! Treci, bine, pe dumneavoastră! Hai, mă, papă, lapte, mai repede, mă! Hai, manere, că e măgar, nu e rachetă, zău! Hai, mișcă, mișcă! Oh! Ce făcuși, mă? Ce să fac, manere, ceasul rău al 13-lea? Ceasul rău, hai! Mă baci în pușcărie, pleacă de acolo, mă! Mă, pleacă, mă, cu măgarul de acolo, mă! N-auzi, bă, n-auzi! Mă nenorocești, mă! Să că-ți arăt eu ție. Să mă bagi la răgoare, ai? Cum o să te bag, domnule? Lasă că-ți arăt eu ție. Păi dacă te raie trenul, mă! Cum o să te raie de pământ? Păi? Să-ți dau vreo două să mă ții minte câte zile ai avea. Cum de ce să dau, ai? Lasă că te-a tăiesc eu acum. Ia cu mine bine, dau și haina de pe mine. Păi ce să ia cu mine rău, să ferească Dumnezeu, că se șarpe dedul tău, dă-l galbin de mușcă rău, măi Leano. Of, Leano! Așa, ridică bariera că te sună aia. Și ia și blărițele astea să-ți faci un cotez la gând. O, da, proste! Să n-ar afla ce fereu. Valea maestre, cărările noastre se despart. Cu sudoarea frunții tale să-ți câștigi iarba ta așa de toate zilele. Că așa-i viața, mă. Fericire. Hai. Succes, frate. Ce e, Vitos? Nu mai merge, a? Hai la școală, tăticule. Da, câinele de unde l-ai? Păi îl găsi în drum. Era murdar, nemâncat, îi curgea nasul că era răcit. L-am luat, vine, l-am spălat cu alba lux. I-am dat să mănânce și eu te la el. Cum îl cheam? Vitos. Ce e? Uite la englezia de cântă. Ăsta cântă? Nu, dar mănânc o moi cu șuncă. A, e mândec. Nu, o moi cu șuncă. Băi, tovarășe, cam needucat. Hai, mă, lasă-i. Păi, să dea așa cu apă să-mi intre la sanda. Uite ce școală, uite. Tenu! Ei! Ierbe motor, mă! Băi, papă, unde te repartizat? La cantină! Da, pe tine? La porțile de fier! Dar dacă nu mă merge bine cu fizicul meu, mă fac actor! Să trăiești! Fericire! Ce? Hai! Vând mașină cu sudamă, birou Zinger, suveică rotundă.
robanți. Băgați-le în magazin, spuneți-le Vasilescu să vină cu bonul la mine. Telefon 13-84-52. Cumpăr cal împăiat în mărime naturală, Dudești 131A. Mai bine pleacă la Pisicioa după roșii, că iar mi-e întârzii care de trecut. Bă, cine te mai făcut și pe tine șofer? Am spus că a apărut un manual de dans fără profesor și acum îl caut. Penelopa mea adorată, numai pe tine te voi iubi. Ce să faci, ce să faci? Să te uiți! Să te uiți! Acum tot eu sunt vinovat, nu ăla era să-i pe mine. N-ai văzut? Papă! Papă! Plătește-mă daunele și invit-o pe doamna la val. Te așteptăm, mă! Ce mă? Ce ai cu tine, mă, papă lapte? Bună ziua! Bună ziua! Mergeți la turnul? Da, la turnul. Fericire! Ori eu m-am tâmpit, ori asta Elena Cosenzeana transformată în mama pădurii. Domnule șofer! Țineți, mă. Poftim. Mersi. Mulțumesc! La revedere! Să rămână! Drum bun! Da. La revedere! Faci, bă, nene! Bă, pai, unde ține asta? Am trimis-o la băi. Sunt cu nepoată mea. O duc la bal.
papă? Nu mergi tu cu baba ta la val? Ha? Hai. Orban! Adversus ante apu circa, citra, circa, circa intra inter intra extra iuxta op. Hai, nepoatelor, hai la oraș, hai cu tata! Hai, de ceva arde, treceți la loc, pierd ocazia! Hei, la șantier, la șantier! Pe mine nu vrei să mă iei! Thank you.
Mă ieși și pe mine la șantier. Fer! Sunt cu nepoțelele. Bine, urcă-le sus că mă enervez. Stai-că, șantierul e în partea aia. Știu, dar mergem până aici și ne întoarcem. Hai repede, hai. Ne întoarcem repede. Da, ne întoarcem. Stați cu mis, fetelor. Stați așa. Așa. Băi! Hei! Știi să cânti m-a făcut mama Oltean? Știu, cu toate că sunt la pocăiți și m-a crescut o măduje. Bine, dă-i drum. M-a făcut mama Oltean! Bun, hai sus, hai repede, hai! Mai voi! Stai, dragă ei! Ai, Calvin, de mușcă rău, mai reală! Ai o voce mizerabilă. Tocmai ce-mi trebuie mie să n-adorm la volan. Oh! Ce aici? Un calendar cu sfinți și sfinte. Poți să mă uși eu? Aoleu! Asta-i sfântă? Da, Sfânta Sofie. Și asta-i sfântă? Sfânta Gina sau Sfânta Lolo? Zo? Orti catolice, că s-a așa cărnoase. Se vede că nu ți-i post. Da, asta cine e? Sfânta Bebe. Be? Be? Da, a mai tare dintre sfinți. Hai, lasă-mă! Băi, băi, că... Fii atent! Bebe? Bebe? Bebe. Curioase numeau și sfintele astea. Și de ce le ții aici? Să-mi poarte noroc. Ah, uite, văd o pagină goală. Duminica! Da, duminica e ziua mea. Ziua când mă gândesc la viitoarea mea nevastă. Nu înțeleg. Nu înțelegi. Închipuiește-ți că te-ai duce sâmbătă la un bal mascat. Eu sunt sâmbetist. Eu sâmbăta, mă rog. Mă rog, roagă-te. Dar închipuiește-ți că ai fi în locul meu. Că te-ai duce sâmbăta la un bal mascat. Te-ar vedea cineva sâmbăta la un bal mascat. Pe mine? Poate întâmplător. Am și o mască. E sâmbătă seara. Toată săptămâna ai cărat pentru cantina morcovi, spanac, păsări, cartofi. Eu? Da. Fasole, varză. Ai cunoscut bărbați, femei, copii, o lume întreagă. Asta ai făcut toată săptămâna, dar acum e sâmbătă și vrei să te distrezi. Dansezi cu o fată pe care crezi că o iubești. Păi, sunteți surat? Nu de dumneata e vorba, ci de mine. Ah, atunci, de ce să dansez eu? Dansează dumneata cu fata dumitale, cu una, cu două, cu nouă, cu 99. Asta și fac. Dansez, mă distrez. Dar întrebarea e duminica, după bal. Ce facem? Păi, ce facem? Fata aia mă va iubi? Ce te interesează asta? Băi, dacă nu te iubește ea... O să găsești alta. Sau poate nu e vești ta și atunci nu trebuie să găsești alta. Bravo! Îmi pare bine că ai înțeles. Mm. Acum știi de ce țin o foaie albă calendar? Mm-hmm. De ce? Păi cum de ce? Pentru fata pe care o voi iubi și care va schimba cu un altul, înțelegi? Controlul! Nu ne amendează.
ce în spate. Ascunde-te după lapte. Să ne ajute Sfânta Bebe. Amin. Să cânti? Da. Hai, urcați. Mulțumesc. Mi-e cam frică. Aș vrea să vă explic. Nu-mi explicați nimic. Am citit ceva prin ziare despre strechinile alea zburătoare. Despre ființii care cad așa ad hoc din planeta Marte, din Venus, din Calea Laptelui și alte planete. Eu sunt de pe pământ. Mă cheamă Lia și sunt din Craiova. Și am auzit că ființele astea cosmice mint de îngheață laptele în bidoane. Te poți și adormi? Și zău că n-aș vrea să ador la volan. Că dumneata pleci în cosmos și mi-ar de prima. Și zău că nu e prima. Ai umor, dar te rog, grăbește-te. Poate-l ajungem pe unchiul meu. Uite. Dar totuși știi să cânti? Sigur. Ce voce ai? Alt. M-a făcut mama. Hai. M-a făcut mama oltean, măi, puișor de craiovean, măi. Port căciulă de astrahan, cojocel de miel bârțan. Când sărut nu uit un an, măi, Leano. Țin să ia cu mine bine, îi dau haină de pe mine. Țin să ia cu mine rău, să-l ferească Dumnezeu, că sunt șarpe de dutău. Dă-l galbin de mușcă rău, măi, Leano. La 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 la. Panică! Ei! Dă-te încoa! Hai că mă grăbesc! Ia-l! Hai, noroc! Să trești! Cine-i mai elementul? Fericire! Ecranele dumneavoastră, imagini ale marilor construcții din patria noastră. Dragi telespectatori, după cum vedeți, ne găsim pe șantierul de la Porțile de Fier. Vă prezentăm acum un reportaj filmat de pe acest mare șantier și vă vom face cunoștință cu principalii noștri eroi care se găsesc acum aici. Să ieșim în întâmplarea lor! Alo! Alo! Stai! Du-te la o parte! Du-te la o parte! Fă-i semn! Fă-i semn! Stai așa cu așa! Oprește mașina! Nu știu, pleacă, acum pe cine mai luăm? De unde mai luăm unul? Formidabil, se vede unul acolo? Ia stai, uite-l! Alo, tovarășe, oprește, vină puțin aici! Calma! Alo, tovarășe! Bun, vină-te rog puțin. Nu, aici mergem dincolo, că... Hai, dincolo! Așa, hai să mergem până acolo. Ne omoară praf aici. Hai, dincolo că e mai plastic cadrul. Ar să vede șantierul mai bine. Bun, așa, puțin mai la dreapta, e bine așa. Da. Care este profesia dumitale? Șofer. Șofer? Excelent. Acum aveți în fața dumneavoastră pe unul din sutele de șoferi de pe acest măreț șantier. Dacă vrei să ne spui care este cantitatea de beton sau de armătură pe care o car dumneata în fiecare zi. Păi car zilnic cam o tonă, o tonă și jumătate de zarzavat. Excelent, o tonă și jumătate. Ce zarzavat, tovarășe? Zarzavat, varză, roșii, castraveți.
Ce caz traveți, tovarășe? Ce caz traveți? Toată lumea muncește aici pe șantier? Nu, colaborez cu șantier. Ce colaborare, tovarășe? Cine ți-a băgat în cap? Cine te-a chemat aici în cadru? Păi... Oprește aparatul, oprește aparatul! Haide, uite că vin băiețele. Ce cauți, domnule, aici? Ce cauți? De ce îmi strici cadrul? Mergem acolo. Ce cadru, tovarășe? Ce cadru? Ce numai dumneavoastră munciți? Eu nu muncesc? Păi dacă n-aș căra eu alimente cu rândunica pentru oamenii ăștia, ce-ar mânca ei, a? Pepton? Sârmă, ce crezi? Nu m-ai chemat dumneata aici? Un moment, te rog. Coboară puțin. Mai faci. Așa, puțin mai. Bun, bun. Până aici, așa. Numele dumitare. Pântecarul Toma. Aveți în fața dumneavoastră pe pântecarul Toma, unul dintre cei mai buni muncitori. Pleacă, domnule, de aici. Pleacă, domnule, hai, gata. Dacă vreți să ne spuneți care este cantitatea de beton pe care o transportați zilnic. Pleacă, domnule, de aici, n-auzi? Nu că e prost ăsta. Dacă vreți să ne spui care este cantitatea pe care o transport zilnic. Cantitatea de... Bun, perfect, îți mulțumim, la revedere, să trăiești, să auzim de bine. Hai să plecăm, că cu ăștia nu facem nimic. Ce facem pe aici? Mergem acasă la mine. Ți-e frică să mergi la mine? De cine să-mi fie frică? Da. Uitasem că marțiencilor nu le e frică de nimic. Am ajuns. Eu merg până sus să-ți aduc ceva de îmbrăcă. Da? Da, grăbește-te, te rog. Bine. Da, ce mă vreau, n-am voie să mă joc eu. Să fie bine în stat, dacă așa ce spun că mă bat toată ziua și mă trag de urmă. Bravo, să mă face, da? Poftim. Pui. Ridică părul. Gata. Hai. Asta este vila noastră. Da. E o comandă specială, rogojina la Șimia. Aici este camera colegului, patul lui și aici este Beatles. Beatles? Beatles, da, așa i-am pus eu numele. Beatles, domnișoara... Lia. Domnișoara Lia, domnul pare Beatles. Și aici aveți, aici aveți baia. Dacă vreți, faceți un duș, praful de pe șantier. Bucătăria. Bucătăria aveți și de mâncare, dacă vreți. Niște ouă, puțină suncă, niște brânză. Și eu merg până la vecin să fac rost de niște haine, să vă îmbrăcați. Mă întorc imediat. Da. Ia dulceață, de la vicină, ai? Dulceața de acasă nu-i bună. Ce-a făcut, ce-a făcut, doamna Gamperescu? Hai, lăsați-l la mine, nu? Ah, ia-l, domnule, papă, că m-a nebunit. Ce-ai făcut, mă, băi? A săturat. Ce-ai făcut, mă, ce-ai făcut? Băi, câtă, vină-mi cu-o, hai, nu mai plângă, vină-mi cu-o. Hai, ia uite-i, ia. Lasă că vă arătăm noi. Că-i speriat, hă?
Hai să sunăm aici, hai. Simplu, nu dorm. Știi, la noi în bloc toți oamenii lucrează. În trei schimburi. Și când vin acasă, își bat copiii tot așa, în trei schimburi. Beatles, stai că te bat. Propune să-și bată toți deodată copiii. Bună idee! Unde pleci? Mă duc să dau propunerea scrisă. Bine, dar ceva haine pentru mine ai găsit? Gata, am făcut propunerea scrisă. Și-au primit-o? Da, obligatoriu. Dar ceva haine pentru mine ai găsit? A, haine? A, nu, trebuie să mă repet până în oraș. Să merg până la confecția, dame. Să iau o rochiță. Așa, pe măsură. Îmi dai voie? Îmi dai voie să... Să dau voie ce? Să... Nu te apropia de mine. De ce? Țin! De ce să țin? N-are niciun rost. Nu să că vă știu eu pe voi, bărbați. Numai atât să țin. Cine a pus natura asta moartă aici? Nu eu am pus-o. Toma, că i-am spus, mă, n-are niciun rost să voi acum. Trebuie ori gustul tu proast. Tu ai pus-o. Nu, n-am pus-o. Ai pus-o acolo ca să le dai peste nas femeilor care vin pe la tine. Oh, bă, nu. Frumos. N-am pus-o eu. Beatles, Nora de Rogojina. Frumos. Toma a pus-o, că eu când am... Și crezi că alte femei nu au fizic ca ăsta? Crezi că eu nu sunt frumoasă? Ba ești, da, ai și gât, ai și nas, ai și urât. Ai de toate, da. Așa cum ești îmbrăcată, nu prea se vede. Nu? Ba da, nu se văd frațiile, nu se văd manțele. Mă rog, privește! Ah, nu! Dai voie să te măsori, să te măsori pentru rochița. Așa, întâi mijlocul. Așa, te-am strâns viața. Așa. Mâna stângă. Stânga, mâna, dreaptă, sus, așa. Așa. O să zică aici. Acum lungimea. Să luăm lungimea. Nu, mai bine gâtul. Gâtul e mult mai important. Gâtul. Papă! Îmi dai voie? Ce faci? Dă-mi drumul! Dă-mi drumul că țipă! Gaga! Trebuia. Ai cheltuit mult. Vin imediat. Ta-ta-ta-ta-ra-la-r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 a-
E cam lungă. Dar mie îmi place foarte mult. Zău? Da. O să mergem la o vecină aici, o croitoreasă. Să aranjăm puțin. Să mai scurteze. Dar după ce... Fericire! Și nu știi la ce oră am un tren? Patru și ceva. A venit trenul. Ia-l, te rog. Ia-l ca amintire. N-am avut altceva mai bun. Hai să te urci. Măcar o vedere, da? Da. Cu prima ocazie am să te caut la Craiova. La revedere. La revedere. Vital! Vital, tăticule! Să ai grijă, te rog, de Vital. Dimineața nu mănâncă decât o moi cu șung. Cu bine! Fericire! Tăticule, vino la cuciu-cuciu, mă. Vita. Te-ai notat cum pot. Asta e profil? Al tânărului din zilele noastre? A? Vitel, tăticule. Vitel, unde ești? Hei! Hei, stai așa! Stai așa! Hei! Până la oprișor, doar șepe. Și să cânti? Hei! Să cânti, bă! Hai, de ce? Atunci stai acolo pe piatra aia cu noi învățat să cânti frumos. Hai!
Ai fost? Hei, nene! Plimbă ursul mai la deal! N-auzi, frate! Vrei să te alung cu pietre? N-auzi? Ești surd? Vrei să te neci? Mă interesează. Și nu intra în vorbă cu mine. Plimbă ursul că te prinde ploaia. Dar nu prea se nor pe cer. Du-te, omule, mai încolo. Ce vrei, să mor de frig în apă? N-atât. Dă din mâine, din picioare. N-am chef. E rece apă. Atunci de ce ai mai intrat? Se mă nec. Necă-te. Mă, nene, pleacă și lasă-mă să ies la mal. Ce te ține eu legat în apă? Păi de-te stai pe loc. Păi dumneata stai pe loc, ieși afară dacă ți-e frig la soare. Uf, cum n-am o piatră să-ți par cap. Wow! Tremur de mâia drag. Nu se vede. Se vede că ești prost. Da? Nu înțelegi că nu știu să not? Că am intrat în apă să mă răcoresc. Mi-a plăcut, dar acum am săturat. Nu înțelegi că nu pot ieși așa? Nu. Crezi că mi-e frică de tine? De ce să-ți fie frică de mine? Păi nu înțelegi că nu mi-am adus costum de baie? Că n-am știut că o să fie așa de cald și că cer n-ai așa de aproape. Ești tare la geografie. Lasă glumele. Pot eu trăi și fără geografia ta. Numai că mi s-a făcut pielea gheată și dacă răcesc, o să o pățești cu mine. Ce-am eu cu dumneata? Nici nu te cunosc măcar. Să-ți fie de bine. Și glumeață. Sunt pe drag. Dar nu înțeleg eu de ce ești așa pornită împotriva mea. Dacă vrei să ieși, domnișoară, ieși, cine de ții. Și ce crezi, că n-am mai văzut eu femei ieșind din apă? Stai bună, știi că-mi placi? Sau poate e un costum de baie din ăla râsul lumii și ți-e rușine cu el, a? Dar ăsta nu e un motiv ca să înghețe în cerna. E, cine știe de ce nu vrei dumneata să ieși din apă? Sau poate că nici nu vrei să pleci din apă și te cerți cu mine așa, gara, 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 gara. Ca să nu fii singură. Ascultă, băiete, gluma-i glumă, dar are și o margine. E, zău. Ori pleci, ori întoarce-te cu spatele. Stau bine și așa. Dar nu înțelegi că sunt... Cum ești? Dar să știi că am să ies așa. Și să-ți fie rușine. Rușine mie și tocmai duminică. Lasă, nu te vâlbui. Credeam că ești și mai... Mai cum? Așa, să-mi iei hainele și să pleci cu el. Nici nu mi-a trecut prin cap. Se mai întâmplă. Nu te scald? Ziceai că e rece. Ți-e frică să nu-ți duc hainele în oraș? Mi-e frică. Atunci scaldă-te. Lasă-mă dacă ești în stare să treci cerna de două ori. Mă iei ca pe copii? Sau, eu dacă aș ști să nu... Apa-i foarte bună. Numai să nu stai prea mult în ea. Thank you.
E rece, dar mi-a făcut bine că eram încălzit. Dar nu ne-am prezentat. Pe mine mă cheamă Papă. Papă? Papă. Ce nume e ăsta? Ești papă de adevărat? Sau ești papă lapte? Nu, Stelian Papă, ca în catalog. E? Da, pe dumneata cum te cheamă? Raluca. Raluca? Aia e nume de operet. Raluca, nopțile, stranda firii. E, pare bine. Să rămân. Oh. Îmi dai voie să te ajut? Cu ce vă ocupați? O întrebare cam sindicalistă, dar merge. Lucrez la o fabrică de basmale din Craiova. Da? Ce faceți aici? Am venit să dăm un spectacol. Ce spectacol? Muzică, dansuri. Da? Am venit cu mai multe colege. Mersi? Pentru puțin. Da, m-am despărțit de ele ca să nu râde de mine că nu mi-am adus costum. Costum. Raluca, artist amatoare. Nu vrei să vii la spectacol? Mă invit? De ce nu? Și acum, dragi spectatori, veți asculta melodia Strada, cântată de simpatica noastră colegă, Raluca. Numai iarea știut visul, jurământul șoptit și întâiul sărut. Strada, strada ce a purtat pașii noștri pe asfaltul ei. Bă, papă, băsmăluța asta din Craiova e cam genul meu. Nu prea te văd bine, mă. Poate-ți dau vreo două, știi? Ce faci, papă? De ce nu stai la program? Nu pot. Dar ce-i cu tine? Doare capul. Hai, Irina. Hai, Jamaica? Este. Da, mâna mii. Pardon? Da, îmi te ține de aici, neapărat. Vreau să închin un pahar cu voi. Și, în definitiv, de ce mă enervez eu? Că Toma zice nu știu ce, că treaba lui. Pentru mine tot Lia contează. Lia! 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 Mi-am legat viața mea de a ta, draga mea! Uite că-l tunde, uite că-rare, uite că tai părul din nas! Uite că-l tunde, uite că-rare, uite că tai părul din nas! Toreador, mare luptător, marele ador, toreador! La, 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 pe apud ad adversum circa circum Lia, Lia, tu ce e, bă, vagabondule, nu ai văzut pe papă? Papă. Ce, mă, ce? Lia. Casanova. Papă! Papă! Am uitat, mă. Uite, la Raluca. A zis să-ți o legi la gât. Și să nu o uiți pe la fete, pentru că ea ți-a dat-o înapoi, dar altele... Hă? Ia-o, mă. Hai, mă. Mare noroc ai avut tu cu asta. Nu mai sta la gânduri. Ascultă, mi-o pasezi și mie? Pe cine?
Bomboana, e dulce. Bă, am migrenă. Ce migrenă? Eu n-am nimic cu ea. N-ai nimic cu ea? Nu. Păi dacă ești moacă slabă. Aseară i-am pus eu problema de încredere, dar n-a ținut. De? Ești simpatia ei? Nu mă privește. Păi te privește? Nu mă interesează, Raluca. O cunoștință simpatică și trecătoare. Ce trecătoare? Bă, dar ce dracu vorbești tu numai despre femeia, ai? Mai schimbă și tu placa aia. De dimineață până seara numai femei, femei, femei. Și ce e rău? Și vezi, nu mai bea din țuică aia, că mai trebuie și mie. Bă, vezi, nu uita să iei o travă pentru șoareci. Pentru șoareci, bă! La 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 la
Nu opri! Bună seara! Mi s-a ars o bujie, n-ai cumva una de rezervă? Ce-mi văd ochii? Lia! Lia, ciocârlia, să rămână Lia! Bună seara, Gigi! Ce te-am mai căutat? Dai voie? De nu! Ce mai cavale? Ce o să spună maica ta când o afla? Balenia de pică sau cum camionagi? Gigi, te rog! Dai voie? Da! Mers! Ata, drăguță, Lia, nu? Dansează bine, veselă e! Cât îți datorezi? Băiță, nu am schimbat. Nimic. Nici măcar de țuică, mică, mică. Nici. Mers. Malia, pa! Papă! E? Ia vino cu-a! Ce? Poftiți, Duduiță. Bună! Nu mă mai cunoști? Mataliere, nu știu de unde stai. Uite, ușor oameni. Bună ziua! Bună ziua! Cu ce ocazie pe la noi? Am venit să te văd. Și să mă înveți în not. Am adus și costum. Am adus un costum albastru? Astăzi am treabă. Așa. Trebuie să merg până unde... Merg și eu. Tot n-am nicio treabă. Nu vrei un măr? Nu. Să-ți dau cartea asta. Ce carte? Învățați vraja și dansul fără profesor. Simpatic. Mustacios ăsta. Mâine ce facem? Mâine e duminică. Cărăm iar roșii? Crezi că basculantiștii ăia sunt mai cumos decât mine? Măi, așa peste picior, dă-te jos! Dă-te jos! Vii diseară la bal? Nu. Vin toți. Fericire! Dacă nu vii tu, nici eu nu mă duc. De fluier. Știu unde stai. Mi-a arătat Toma. Ne vedem mâine. Pe mâine! Hai mă, chiar nu mergi la bal? Hai mă, că-ți dai o lecție de dans. Și chiar de maniere elegante. Am codul.
Hai mă, că vin și fete vesele, o să-ți pară rău. Vine și aia ta, basmaua cântăreață. Hai mă, facem și noi un... Hai, lasă tot ceala. Ce? Geometrie în spațiu. Tu vrei să iei premiul de stat. Iar vei? Iar vei. Ce dacă beau? Ce dacă beau, mă? Ah, să-ți las cheile. Ieși afară! Stai, mă, să nu mai faci pe alpinistul. Și vezi că eu întârzi. Mergem la scaldat? Nu. Atunci? Știi ce? Hai pe insulă. Da, da, cale. Tot n-am fost niciodată. Hai. Nu stai bine? Stai lângă mine. Două turcești și două coniacuri mici. Un coneac mic, 3 stele mie. Te rog. Mersi. Domnișoară. Ce preloc frumos. Îți place? Ce ai? Nimic, dar de ce? Te uiți așa la mine. Amir. Nu înțeleg. Ai niște ochi ca două faruri. De Henschel. Numai atât? Și tare da-s dracului. Când pleci? Ți s-a urât cu mine. La noapte cu tren. Ajung dimineața la Craiova, când se face zi. N-avea nicio teamă. N-o să fiu obosită mâine la lucru. Sunt obișnuită să pierd nopțile. Cu... Cu? Cu băieții, vrei să spun. Poate. Deși le poți pierde și singur. Ca seară? Da, ca seară. N-am fost la bal. Nu ți-a spus Toma? Am dormit la o mătușă. O mătușă. De ce m-ai întrebat când plec? Doar nu ți-am cerut nimic, decât o bere. Nu te-am rugat nimic. Nu vreau nimic de la tine. Doar să ne plimbăm, ori să mă înveți în not. N-ai nicio teamă. N-o să te duc eu la biserică. Nu sunt demăritat. Și, de fapt, nici tu nu prea arăți. N-ai nici barbă. Faci economii, nu dai bacșiș la frizer.
De unde știi tu că eu nu dau bacșiș la frizer? Iartă-mă, n-am vrut să te jignesc. Lasă, lasă, vă știu eu. Păi e frică să nu vă punem lațul de gât. Eu nu-s de mărita, ți-am spus. Cum nu vrei nici tu să te însori așa de vreme, nici eu nu vreau. Și dacă îmi place cineva, nu-l duc la popă cu miliție. Așa că nu-ți fie teamă. Ești liber ca o pasăre, ca să zic așa. Ei, vezi, te-ai supărat. Nu mă supăr eu cu una, cu două. Nu mă cunoști. Raluca, nu te juca! Privește cerul. Ce cald e pământul. Și cerul e albastru și curat. Aș vrea să desenez pe el un trandafir roșu. Nu se potrivește. Îți place să desenezi? Când e liniște, noaptea. Faci roșii și arici și porumbei verzi și mere albaștri și spice de grâu. Oameni nu desenești? Respira. Miroase a pâine caldă. Peste câteva luni va ninge și nu va mai fi grâu verde. Ce n-aș da să ning acum? Cu fulgi albi, mari,
vor să-mi se aștearnă pe ochi și pe nas. Aș vrea să fiu grâu. Tu n-ai vrea? Nu. Ori vânt? Nu. Ori zăpadă? Bună seara. Bună seara. Iartă-mă. Nu face nimic. Vroiam să știu ce mai faci. Eu. Ți-am întrerupt sau nu? Nu, nici măcar n-am dus. Stăteam așa și mă gândeam. N-ai fost azi la meci? Nu, n-am fost. Îmi pare rău că că n-am văzut jocul. Dar ce faci? Nu intri? E cam târziu și mâine am o zi grea, dar 2 minute mai stau. Stai că vin și eu. Să iau puțin aer, tot n-am somn. Da. Ai un chibric? O brichetă. Bună. Oaie verde pe surfină, două flori într-o grădină. Amândouă mă iubesc, eu numai una voiesc. Ăsta mi-e norocul, norocul. La una i-am zis să iasă, cealaltă să nu vază. La una i-am zis să vie, cealaltă să nu știe. Ăsta mi-e norocul, norocul. Bună seara! Oh, ce surpriză! Nici nu mă așteptam. Nici eu. Vreau să rog ceva, ești de meserie. Am iar pana la motor, ceva la ralanti. Am încercat, Jesus. Am chei, am pile, dar tot nu reușesc. Hai, ajută-mă, te rog, fii drăguț. Plătesc bine, știi doar. Hai, te rog, hai că ne apucă ploaia. Hai, copane. Ce ai spus că ai? Nu știu, la ralanti ceva la carburator. Am încercat, am accelerat, nimic, nu? Ia să vedem. Ține așa. Da. Păi ce faci? Pleci? Păi nu se poate să mă lași așa! Noapte bună, copii! Nu se poate. Te spun, Olia.
Nu se poate să mă lași așa. La balul de sâmbătă seara, la hira, ra, pa, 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 pa. Tomiță, mă, Tomiță, băiatule, mi-ai promis că-mi faci frecția. Ce, mă? Frecția, mi-ai promis că nu mai pot frecția. Frecție? Hai, vin aici. Aoleo, mai da! La halul ăsta tu nu poți merge la bal, mă. Și cu ochiul ăsta umflat de răceală, dar poate mă fac bine și mea. Vei singur sau cu Raluca? Sau poate cu blonda? Sau poate vii cu amândouă ca să aibă și băiatul o premieră? Mă, numai la femei te gândești. Vezi că sună. Vezi că sună, mă. Sună. Să trăiești, Toma. Noroc, ce-i cu tine? Sunt de nebunit. De ce? Învăț să mor și nu-i ușor deloc. Zău, bura. Să trăiești. Papă, sunt de nebunit. Ce, mă? Ce? Sâmbătă joc pe Hamlet. Îl joci tot? Nu, numai scena cu polonezul și moarte. Care polonezul, mă? Polonius. Polonius, mă. Pune accentul, mă. Hai, mă, terminați, mă. Polonezul la care trebuie să-l caftesc. Așa, și joci și moarte? Da. Ia. O să-i stai bine mort. Ar să fiu un mort frumos. Am profil. ia, spune. Așa. Vorbe. Așa începe monologul. Da, știu, zic. Vorbe. Pampletarul ăsta nebun susține că bătrânii Vorbe. Vorbele astea le zici bine, da. Așa. Pampletarul ăsta nebun. Așa? Nebun ăsta e gestul, știi? Mm-hmm. Clasic. Pampletarul ăsta nebun. Așa? Știi? Susține că bătrânii au bărbi cărunte și obraze scofâlcite. Și aici gestul alar. Pac! Pac. Va să zică. Așa. Au bărbi cărunte, da? Și obraze... Așa, stai. Îl știi pe din afară? Toată piesa. Da? Un actor trebuie să știe toată piesa, bă, Domnul? Don Juanule. Casanova, mă. Nu sunt nici Casanova, nici Don Juan. Sunt un șofer oarecare. Oarecare și modest. Un salariu fix. Două ciobucuri pe săptămână. I-am spus-o și ei. Draga mea, nu pot să te fac fericită. Ban n-am, glorie n-am, lux n-am. N-am nimic, copil. Ceea ce pot să-ți ofer este puțină iubire. Iubire, da, am. Cu toate că una m-a părăsit pentru un boxer, alta pentru un responsabil de cantină, posesorul unui cec gras, eu tot sper. Că dacă n-aș spera, n-aș mai putea iubi. Nu vreau să fiu calic la inimă. Vreau să fiu un om. Un om oarecare, dar cinstit. Bravo, papă! Bravo! Bravo! Ce are omul? Și eu știu ce. Ascultă, trebuie să fac neapărat să nu meargă la bal. De ce? Să nu se întâlnească. Bravo. Ce? Iar mă bârfești, ai? Hai, bă, papă. Să vă fac ceva de mâncare? Cum să nu faci de mâncare, că mi-e foame de lup. Auzi, să nu se întâlnească cu Duduia Raluca. O cunoști? Da. Aia care a fost pe șantier. O știu, domne, durere. Aia cu... grozav construită. E așa o... Când m-ai sărutat, m-ai îmbrățișat și-ai fugit apoi cu ea. Mi-ai furat inima, mi-ai furat-o într-o țară. Când m-ai sărutat, m-ai îmbrățișat și-ai fugit apoi cu ea. Și toate... Băi, papă! Papă! Hei! Ia vină, pă! Hai să fie arbitru! Facem un braț de fier. Da. Braț de fier? Pe ce?
Pe 100. Pe 100 de lei. Pe 100? Da. Pe 100? Da. Da. Perfect, eu sunt arbitru. Dar și începeți. Da. Și? Forța! Forță, artă și precizie tare! Hai, băieți! Hai, Zeno! Bravo! Te ușura de 100. Hai, de 100. Cu mine face, ai curaj? Nu ți iau eu ție banii, mă. Auzi, mă, cu mine nu face. Hai, mă, fă și cu el. Nu fac, domne, cu el decât cu o singură condiție. Ce condiție? Dacă pierd, ai 100. Dacă pierzi tu, rămâi acasă, nu mergi la bal. Balul-i bal. Pariu-i pariu. Să fac, mă? Bă, mă, iei banii. Ia ține mai. Dar nu trișez. Nu, mă. Stați corect. Corect. Mâna în șol. Dar și? Și? Nu trișa. Mâna în șol, mâna în șol. Ce faci, papă? Gata. Micul e rămas acasă. Hai că și gapa asta, dar mai facem una la pace. Mai facem una, dar mai să iau puțină benzină, că m-au obosit malacul ăsta. Te-a spus, papă, mâna scurt, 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 nu cu brațul încă. Hai, treci aici. Ce faci, mă? Ce faci? Ce faci, mă? Ce? Ce fac? Bea o travă. Uite, bea o travă. O travă, nu mi-ai spus tu să iau o travă de șoareci. Ce o travă? O travă, mă. Uite, s-a îngălbenit, stai pe pat. Zero, dă telefon la salvare. Ce număr are? 08. Toma. Păi, Tomiță, Toma. Se poate, da? Hai. Ce faci, Toma? Și liniște, băieți. Ce faci, Tomiță? Ce faci? Ai văzut dacă faci pariuri? Dacă mori. Nu moare, mă, nu moare. Dacă mori. Uite, fac pariu pe 100 de lei. Că nu moare, vrei, Toma? Vreau. E bine, mă, nu mai păcăli tu pe mine, ci eu pe tine. În sticla în care credeai că e o travă era țuică, mă. Uite. Țuică? Ce țuică? Ah, palincă! Da, convinge-te. Ia-ți să ține cu voi, băieți! Vine, da! Hai pe ei! Șase! Ce-i cu dumneata? Știți cu tubajele? Eu am o țuică, domn doctor! Ce-i cu el, soră? Cazul acela de otrăvire prin imprudență știe, domnul doctor! Tubaje gastrice, spălături din oră în oră. Domn doctor, am băut țuică! Dacă ați zis, domn doctor, e lege! Materiale hai! Țuică am băut, țurioara mea! Țuică am băut, vă rog! O scrișoare, nene, papă! O scrișoare? Ți-am adus o porumbiță. Raluca. N-am primit scrisoarea cu explicații, cum scrii tu. Că n-am venit la bal, că n-ai fost nici tu din pricina asta. Poate. Ce te-aș mai trage de urechi? Acum de ce taci? Hm? Abia aștept să te văd. Nene, papă, uite! Ce? Să trăiești. Dragă papă, sunt la mare. L-am luat și pe Bitul. Tu ce faci? Înveți? Bravo! Pregătește-te bine pentru examene. O scrisoare! Ce scrisoare, mă? Hai sus, gheță! Mă! Ia! Ia! Hai de-a! Hai, șoche, mă! Hai, băiată! Hai de-a! Ia! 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 Raluca.
Raluca, Lia și eu. V-am adus vacile de la păscut, băi. De ce n-ai venit? Dulce verde, unde uiți, bă? Uiți, mi s-a rupt. Hai, mai! Până o pocnești! Doctor, nici nu vrea să audă de spitalizare. I-a spus, nu te juca că te poți infecta. Unde e acum? Uitați-l, descarcă la cantină. Du-mă la el. Și mai are și niște complicații sentimentale. Că i-am spus, nu fugi mă după doi iepuri, că nu prinzi niciunul. Dar el? Hai mă băieți, mă, dacă voi aveți timp de pierdut, să știți că eu n-am. Acum te grebești? Mă ne-amintit că și ieri mi-ai făcut. Acum taci. Bă. Păi mă duci așa de la... Apă, termină cu prostiile. Arată mâinile. N-am nimic, domn doctor, niște zgârieturi. Bă, tu ești inconștient? Vrei să le tăiem din cot? Vii cu mine. Nu am treabă, domn doctor, nu, pă, luați-l pe el. S-a spus să vii cu mine, vii cu mine. Și mașina asta? Lasă că ți-o duc eu la garaj. Mersi. Domn doctor, eu vin, dar să nu-mi face injecție că țip. Uite-mă, le iubesc pe amândouă. Da, ele. Să le scriu câteva rânduri. Le scriu. Și pe urmă văd eu ce fac. Care vine prima în gară, cu aia mă însor. Asta pentru Raluca, Raluca. Stânga. Da. Dreapta, Lia. Hai, mă, de. Lia, Raluca. Raluca, Lia. Raluca, Lia, da. Așa, lasă-te, ești băiat deștept. Și aici sunt adresele. Da. Zenofăm serviciul ăsta și-ți mulțumesc. Hai, mă, papă, n-ai nicio grijă. Fericire, frate-miu. Auzi, Zeno? Sănătate. Băi, Zeno. Da. Ce fac? Le dau așa simple? Tocmai asta, fete. Recomandate, mă. Hai, mă, că am eu bani, mă. Să rămână. Vă mulțumesc pentru că mi-a... Bună seara. Iar injecții, m-am săturat. Ale dracu. Dacă nu-mi dai o pasență, nu fac injecții. Bine, dăm cărțile. Hai. Da-i. Iese. Dragă Lia, dragă Raluca, am suferit un accident la mâini. La început, nu l-am luat în serios și am neglijat. Și medicii au fost nevoiți să mi le taie. Dar nu-i nimic.
Mă simt destul de bine și așa. Duminica vin acasă cu personalul. Pa, papă. Nu aveți un foc? Nu. Are cap, nu glumă, ca al meu. Alo. Oh, iertați-mă. Făcut mama olteancă, puicuțe de craioveancă, porcăciulă de Astrahan. Bună! Ziua! Bună ziua!
Toată lumea zice așa, că nu-i bună dragostea, nu-i nevoie ca s-o spună, că și eu văd că nu-i bună, ăsta mi-e norocul și focul. Ar fi bună dragostea, nimeni n-ar zăcea de ea, când la inima se pune, te garde ca și-un tăciune, ăsta mi-e norocul și focul. Prea gustoasă-i dragostea, să nu guși mereu din ea, m-a pus dracu și-am gustat-o și ăsta mi-e norocul și focul.